și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi facem un first impression la un produs de la Lifecare pe care l-am primit și bineînțeles de asta nu am machiaj pe față pentru că în această punguță se află o mască de față. Această mască, mai exact. Eu nici măcar nu am desfăcut-o din folie pentru că v-am spus, va fi un first impression și nu am vrut să umblu la ea, am vrut să fie totul pe cameră. Este masca Renaissance, o mască magnetică, practic așa o vom înlătura de pe față și spune aici că ajută la circulația sângelui, conține Matrixil 3000 sau ceva de genul și ajută și la a da o strălucire feței, de a da un glow natural. Așa că haideți să o supunem la test și în timp ce mi-o aplic pe față am să vă mai spun câteva lucruri despre ea. Voi începe prin a-mi prinde părul pentru că nu vreau să-mi intre în față sau în mască sau ceva de genul. Urăsc să pățesc chestia asta, așa că îl voi prinde cum pot aici la spade rapid. Ciotodată mi se pare că arată așa cu părul fără coadă, fără nimic. Voi desface masca. Ok, cutiuța este foarte mată și plăcută așa și la atingere și tot. Are 50 de mililitri. Și să vă spun câteva lucruri despre ea, ceva ce scrie aici. Conține ulei de jojoba, ulei de migdale dulci și ulei de măsline. Ceea ce înseamnă că aceste uleiuri vor ajuta la catifelare și pielea să rămână așa moale, fină și plăcută la atingere. Sunt desfăcut în acest mod, iar aceasta este masca. Este extrem de grea. Nu mă așteptam să fie chiar atât de grea. Ambalajul pare luxos, pare super fain. Iar aici văd că avem magnetul, tot pe bază de magnet, practic. Super interesant. Eu îl voi lăsa acolo ca să nu-l pierd în jurul meu în timp ce voi aplica masca. Iar căpucelul care a venit a fost așa, deci suportul cam așa arătat. Acum haideți să trecem la aplicarea ei, să văd cum va fi pe ten. În acest suport de unde am luat crema este și o spatulă micuță, dar este sub acest cartonaș, deci mare grijă că el este acolo și să-l puteți lua. Masca are aici ca un sigiliu, ca un căpăcel pe care eu îl voi înlătura și îl voi pune frumos pe înșelățel pentru că având uleiuri, da, se și vede uleiul, este deasupra și riscați să-l dați tot pe voi, așa că voi lua spatula și voi amesteca puțin pentru că văd că este uleiul aici deasupra și totuși nu vreau să aplic doar ulei pe față. Consistența, să știți că este foarte moale datorită uleiurilor, bineînțeles. Voi mai amesteca puțin și zic că e gata de aplicare, așa că să vedem ce vom face. Că nu mi-am luat oglindă, așa că o să mă uit în viewfinder. A căzut pe mine. Problema rezolvată, acum voi continua cu aplicarea ei.
Ok, am terminat de aplicat și pot să vă spun că e foarte messy treaba și cred că e din cauza spatulei ăsteia. Dacă știam, mai bine foloseam pensula mea de aplicat măști, pentru că am făcut o mizerie aici și m-am murdărit eu pe mine și mi-a căzut în ochi. Dar în rest, să știți că senzația e foarte ciudată. Nu știu dacă atunci când erați mici, sunt sigură că atunci când erați mici, v-ați jucat cel puțin o dată cu nămol. Și știți senzația aia când vă băgați mâna, nu știu, într-o ghiletă cu nămol sau efectiv ai luat nămolul în mână și te joci cu el? No, fix senzația asta e, efectiv simt că mi-a făcut o mască din nămol, simt că mi-am aplicat nămol pe față. Nu a trecut niciun minut de când mi-am aplicat-o pe toată fața și simt așa o ușoară usturime. Dar în timpul în care o să trebuiască să aștept 3-5 minute, cam așa, o să aștept 5 minute, o să încerc să mă curăț și am să vă mai zic 2-3 cuvinte, să vedem ce mai scrie despre această mască pe cutie, să vedem ce mai promite și în momentul în care o dau jos, să vedem dacă a căzut, ce vă spuneam. Efectiv cade și credeți-mă, am pus un strat destul de subțire și l-am întins bine, dar aparent curge sau ceva. În orice caz, haideți să vedem ce rezultate va avea, ce promite și ce rezultate va avea. Ok, acum senzația de usturii mei e din ce în ce mai mare. Și spune pe aici că are o formulă specială care acționează vizibil și poate îmbunătăți circulația sângelui la nivelul pielii. Probabil din cauza senzației acestei de usturimi afectează cumva sângele sau habar n-am. Deci pe partea asta chiar nu mă pot pronunța. Mai spune aici că acel Matrixil 3000 netezește ridurile, ceea ce e super, pentru că e recomandat să o folosești această mască cam de două ori pe săptămână. Asta ar însemna un mic răsfăț de 5 minute în 2 zile pe săptămână. Eu zic că e super ok și mai ales că e senzația asta ciudată, dar în același timp plăcută, nu știu cum să vă spun. V-am zis că se simte așa ca nămolul pe față, pișcă în același timp, dar e și moale și simt ca și cum îmi întinde pielea, așa, efectiv îmi întinde. Să vedem ce mai spune pe aici. Formula este îmbogățită cu retinol, care menține pielea sănătoasă și practic asta ajută la regenerarea celulelor pielii. Scopul principal al acestei măști este să reducă ridurile și să rămâi cu o piele catifelată și luminoasă. Așa că vom vedea asta la sfârșit. Și avem aici, bineînțeles, și modul de utilizare, dar după cum ați văzut, pur și simplu am aplicat crema, acum aștept vreo 3-5 minute, cam așa. Și după veți vedea că voi veni cu magnetul acela de la cremă, îl voi învălui într-un șervețel, iar apoi, efectiv, cu acel magnet voi da toată această mască jos. Și după resturile care rămân de la mască, efectiv le masez în piele și nu mai clătesc cu apă. Asta e un aspect foarte important al măștii, să nu clătiți cu apă după. Așa că eu sunt tare curioasă să văd dacă treaba asta se usucă puțin sau rămâne la fel de lucioasă. Sunt tare curioasă. Bun, au trecut acele minuțele și văd că încă este așa lucioasă masca pe față și cred că am aplicat eu un strat cam gros, deși mie mi se pare subțire. Dar ce voi face acum este să iau un șervețel, să iau magnetul din dotare, să-l pun așa în șervețel, apoi îl voi aduna ca să arate ceva de genul.
iar aici este magnetul. Îl voi înfășura bine ca să nu scapă. Iar acum ce trebuie să facem este să mergem cu magnetul deasupra pielii fără a o atinge și masca ar trebui să se ia aici pe șervețel și după cum puteți vedea am evitat zona ochilor, la buze am lăsat totuși o mică distanță pe unde este mai apropiate din cauza că a curs și nu știu cum să fac sau de unde să încep, pe unde este puțin mai uscat, dar parcă mi-e puțin frică. Haide să vedem dacă se ia. Aha, ce gâtilă! Aha, și salată! Nu știu dacă vedeți salată, un pic de salată. Eu nu știu cât de bine mă văd acum, pentru că mă uit în viewfinder, dar să știți că nu ating pielea. Ah, nu cred, se ia! Vai, ce senzație faină! Totuși o să mai iau un șervețel ca să mai scutur de aici, că văd că se adună foarte mult. Și nu știu cum să vă descriu, dar eu în gimnaziu voi face așa ceva ca să înlătur puțin. Deși nu merge pentru că e magnet, dar voi mai aduna cu asta un pic. În gimnaziu făceam la fizică chestii de genul cu magnet și cu pilitură de fier și fix același lucru. Eu deci e super tare. Vai, și senzația e atât de tare pentru că gândi-la. Uitați cât s-a adunat aici, deci nu vine să cred. Voi vedeți cum se adună, cum se ia. Am mai văzut clipul acesta cu masca aceasta și de alte fete, dar nu știu. Mi se părea așa, mă gândeam cum o să fie senzația. Mamă, cum se adună! Am umplut șervețelul. Cred că mai merge totuși un pic să mă iau. Așa, încă se mai adună. Ce gâtilă! Cred că cam atât cu acea șervețeală, îl voi schimba și am să vă fac și un close-up. Am înlăturat șervețelul de pe magnet și am să pun acum un alt șervețel. Voi face același lucru, voi rula acest șervețel. Iar acum, haideți să vă arăt îndeaproape. Wow! Adică știam cum funcționează această mască, am mai văzut și la alte fete, dar senzația pe care o trăiești atunci când o folosești tu e diferită și acum înțeleg de ce spuneau ei că să nu clătești și de ce au uleiurile alea esențiale și iat de lichid ulei înăuntru, pentru că uitați-vă ce luciu mi-a rămas efectiv ulei pe față, iar acum eu va trebui să masez. Chiar e un strat generos de ulei. O să masez tot în piele și o să stau așa să văd cum este, cum se simte. Voi încerca să evit zona ochilor, iar pe aici, spre exterior, să nu-mi dau prin păr. Voi masa uleiul în piele prin mișcări de circulare. Oh, da.
Lăierile astea clare îți oferă hidratare pentru că au o consistență foarte groasă. Probabil și din cauza faptului că era masca așa de nămăloasă, dacă ar fi să articulăm. Da, deci senzația e super. Eu nu o să rămân cu uleiurile astea pe față pentru că am tenul mixt și tinde să se îngrașe, dar o să-l masez foarte, foarte bine uleiul în piele. O să stau undeva la 30 de minute cu el pe față, iar mai apoi voi vedea cum se comportă și eu voi reveni în 30 de minute să văd dacă a rămas pe față la fel, dacă a intrat un pic în piele sau cum este. Bun, și am revenit, au trecut cele 30 de minute, știți că asta este extra, nu e de la mască, nu scrie nimic pe cutie, practic procesul se termină după masarea uleiului în piele, dar eu am spus să fac și chestia asta, să o supunem și mai mult la test. Așa că ce am făcut eu în această jumătate de oră a fost să masez de vreo două ori produsul în piele, o dată atunci, la început foarte bine, apoi l-am lăsat o jumătate de oră, iar după ce a trecut acea jumătate de oră l-am mai masat încă o dată bine în piele, acel ulei, acele uleiuri de fapt, și acum, după cum vedeți, nu mai îmulcește tenul așa de mult. Din cauza faptului că eu am tenul mixt și că a rămas ceva mult ulei pe ten, am luat și puțină hârtie și am tapotat ușor ca să iau ce era la suprafață, dar ce vă pot spune este că tenul meu e foarte moale acum și foarte hidratat, dacă frec foarte tare să iau ulei pe mână, dar nu e ceva foarte inestetic, astfel încât dacă faceți acest lucru gen înainte să vă puneți la somn, și tapotați și lăsați în rest să intre piele, e ca și cum ați aplicat o cremă foarte, foarte hidratantă pe ten sau chiar un ulei. Deci de la mine primește un da această mască pentru că îmi place efectul pe care l-a lăsat. Iar eu acum voi ieși din casă, trebuie să plec, nu voi pune machiaj pe ten. Dar să sperăm că va fi totul ok, pentru că până acum a fost. Deci de ce n-ar fi și în continuare? Dacă ar fi să recumpăr, aș recumpăra-o și chiar mă gândeam acum că mama mea s-ar bucura enorm de mult de această mască și cu siguranță am să-i o dau și ei să o încerce și dacă îi place am să-i o cumpăr, așa că vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă ați încercat-o cumva, lăsați-mi în comentarii să-mi spuneți cum vi s-a părut vouă sau dacă ați fost la fel de uimite pentru senzația pe care ați avut-o în momentul în care ați înlăturat masca de pe ten atunci când ați încercat-o. Nu rămâne decât să ne vedem în următorul videoclip. Nu uitați de like și de subscribe și eu m-am pupat. Pa, pa!